Salutare și bine ai venit în bucătăria mea! Eu sunt Ioana, iar acum vreau să-ți prezint o rețetă de vafe cu brânză, telemea și măsline, pe care îți promit că toată familia o va adora. Este o rețetă cu care eu nu dau greș niciodată, iar când vreau să impresionez invitați, pe aceasta o fac. Haide să-ți detaliez! Ingredientele de care ai nevoie sunt următoarele. 3 ouă, 150 de grame de brânză telemea, 90 de grame de măsline, fără sâmburi, și le-am tăiat rondele, 150 de grame de făină, 3 linguri de ulei de măsline, 150 de ml de lapte bătut, o jumătate de linguriță de praf de copt și o linguriță de busuioc uscat. Cum procedezi? Bați ouăle cu un tel. Adaugi uleiul de măsline, laptele bătut și continui să amesteci. Mergi mai departe tot cu ingredientele umede și pui brânza telemea mărunțită, măslinele fără sâmburi tăiate și mai mesteci. Continui cu ingredientele uscate și adaugi busuiocul, praful de copt și ușor-ușor mestecând încorporezi și făina. Încingi aparatul de vafe și te apuci să faci bunătățurile. Atât de simplă și ușor de făcut este această rețetă. Este sănătoasă, iar de gustoasă nu-ți mai zic. Ca să fii la curent cu rețetele pe care le postez, te invit să te abonezi canalului de YouTube și să pornești notificările ca să păstrăm legătura. Spor la bucătărit și poftă bună!